Taiga, yes, pula! Toată lucrarea de 7 luni s-a dus de pantapoli. Asta se întâmplă când angajezi pe cumnatul verisorului, constructorului. Acum trebuie să curat după căcații ăștia, cauzation weighted suili. Pe pantafolii am luat-o de tot, băieți de 2 lei zici că-s la robot. Dar iar când am altă șansă, șantierul vieții, dezastru în fansă. Pe pantafolii am luat-o de tot, băieți de 2 lei zici că-s la robot. Dar iar când am altă șansă, șantierul vieții, dezastru în fansă. Bagam, yes, pula praf e toată treaba. De 7 luni tractare, dar acum e doar degeaba. Cumnatul verisorului, ăștia n-au habar. Am luat-o în freză, frate, ăsta-i clar coșmar. Cacatul lor pe șantier, îl strâng cu lopată. Zidurile strâmbe pare că-au băut toată șaorma. Cauza-i șangoaie destuini, urlu de nervi. Bețeava postiei sunt campioni universali. Pe pantafolii am luat-o de tot, băieți de 2 lei zici că-s la robot. Dar plac tare iar când am altă șansă, șantierul vieții, dezastru în gransă. Cauza-i șaboai de sui.